Mergeți în meniul AMEF, iar apoi în vânzare, preluare AMEF. Căutați numele clientului. Introduceți seria facturii, numărul facturii, data facturii de vânzare AMEF. Selectați seriile AMEF vândute. Apăsați butonul Generare dosar pentru a porni fluxul. Introduceți datele reprezentantului legal. Selectați tipul contractului AMEF. Pentru fiecare AMEF, selectați regimul fiscal de funcționare. Dacă regimul este punct de lucru fix, completați toate detaliile adresei în câmpurile corespunzătoare. Pregătiți arhiva cu documentele justificative. Descărcați XML-ul pentru C801. Deschideți un formular C801 necompletat și încărcați XML-ul. După primirea nuiului, reveniți în taskul Generare dosar. Introduceți nuiurile aferente. Obțineți profilele pentru AMEF. Încărcați-l în AICRM pentru a fi asociate fiecărui AMEF. În pasul 5, selectați metoda de conectare la serverul ANAF pentru fiecare AMEF. În pasul 6, selectați data fiscalizării, selectați tehnicianul. Tot aici puteți descărca profilele pentru configurarea conexiunii la ANAF. Descărcați declarația de instalare. Trimiteți-o clientului pentru depunere în SPV. În ultimul pas puteți descărca contractul de serviciu și alte tipizate utile. După generarea fiecărui contract, se actualizează automat scadențarul de încasări. Pentru clientul Bucurobor ce tocmai l-am adăugat, în luna curentă există un contract cu 3 AMEF, un abonament SIM încasat. Declarațiile F4102 și F4103 de livrare sunt, de asemenea, actualizate automat, pentru a fi la zi cu depunerile obligatorii.